Salutare fraților și bine vă regăsit la un nou episod. De fapt nu este un episod, este... Vreau să fac un anunț, nu este nimic. Decât vreau să fac un anunț. O să dau acest cont de Brawl Stars la schimb. Cine vrea să facă schimb cu mine, să-mi scrieți acolo. O să postez și acest videoclip pe TikTok, dar cine vrea să facă schimb cu mine, să-mi scrieți acolo în comentarii și în privat. Să nu scrieți în comentarii, să-mi scrieți în privat. Dacă vreți să-mi scrieți, bă, Denis, chiar vreau să fac schimb cu tine, sau Denis, am un cont mai bun și vreau să fac schimb. O să vă arăt contul, nu o să vă arăt chiar tot cu tot. Acesta este contul. Acesta este contul. Multe skin-uri, chiar foarte multe. Haideți să intru pe altceva cu skin. Scot asta. Am intrat pe câteva. Eu l-am pus la spike, l-am pus la pe să-mi zici, scrieți acolo în comentarii dacă vreți să primiți, dacă vreți să câștigați acest cont. Sunt decât 4 pași simpli. O să vă spun în partea a doua când o să alegem câștigătorul. Vă pup!